intrăm și noi, dar Da. înainte să intrăm, deci noi nu putem să intrăm în joc Da. până când nu Așa. strângem câte like-uri, Remus? 600 acum. de like-uri. Câte? 600 de 600 de... 600 de like-uri, ok? Și tu, Luca Covrigu, câte like-uri? Cred că merită mai mult. 1000 de like-uri. 1000, gata, mă, Hai gata. să vedem, deci hai să vedem 1000 de 1000 de like-uri acolo. Hai să vedem și intrăm și noi imediat în joc. Haideți, vă aștept, băieți, că... Hai, sper că ați apăsat și voi pe butonașul de like, că ăsta e un episod special, ok? Da, deci da, un da, episod da. special. Am Bă, mai eu nu știu făcut ce noi. întrebări vor fi. Noi Nu am mai uitat făcut dinainte. așa ceva înainte, tot cu băieții, și să-i vedem aici. Momentan sunt singură. Opa, are musuțul! Eu am dat join pe A profilul tău, apărut. dar m-a băgat pe alt joc, deci încerc Oh, din nou, Doamne nu, ajută. oh, nu, gata, a intrat și capital. Uite unde s-a pus. Ia să văd unde m-a pus, Și că nu văd. Ești sus sus, pe da, canapea, ok. A Aoleu! început deja. Aoleu, ce să Deci, aleg? întrebarea este să ți se pună în ochi Aoleu. sos iute, Doamne ferește! Nu, hai să aleg Sau să ai asta. hârtie igienică cu șmirghel. Băgăm Lasă-o că mă hârtie trebuie aici. să stau pe scaun.